de pe scară, ziceți, căutând în cutia de poștă, a găsit un pistol cu 39 de cartuși și l-a dus la mine la asociație și noi l-am predat mai departe organelor poliției și organelor competente și mai departe așteptăm să facă cercetări. Nu știm nici noi cum a ajuns în cutia de poștă. A cui este cutia respectivă? A unui locatar de la apartamentul numărul 4. V-au spus ce fel de pistol era polițiștii? Deci noi l-am văzut, era un pistol artizanal, nu era un pistol normal, era un pistol confecționat, nu era un pistol cu cartușe care am înțeles că erau, cum se zice, de foc, care putea să omoară oricând pe cineva. La ce v-ați gândit? Dacă a fost folosit înainte? Nu știu, deci numai cei de la poliție știu dacă a fost folosit mai înainte. Cutia era deschisă? Cutia era deschisă, nu era asigurată cu lapă. Dar cine să-l fi pus? Că... Ar putea fi vorba de amenințare? Nu știm deocamdată nimic. Amenințări nu prea, pentru că este un bloc de pensionari și de oameni serioși. Deci nu s-a întâmplat așa ceva până în momentul de astăzi, până astăzi, de dimineață. Deci nu s-a întâmplat oricât... La dumneavoastră ușa asta închisă, cum să fi intrat? Cine știe, nu știm. Cine o fi intrat, când a intrat, când l-a pus... La ce v-ați gândit când a venit cu pistolul locatar? La ce să mă gândesc? După incidentele de la București, la ce vă mai puteți gândi acum? Poate a fost pus intenționat să-l găsească cineva, în mod intenționat, poate a fost pus, eu nu știu. A vrut să scape de el, poate? A vrut să scape de el, poate a fost pus pentru să ridice altcineva, deci nu știu nimic până nu ne anunță și până... Dar domnul s-a uitat în cutia poștală și l-a găsit acolo.